Penitenciarul de femei Rusca a fost renovat. Pe lângă centrul medical și cel pentru mame cu copii, deținutele au acum și un cabinet de asistență psihologică dotat cu mobilier nou și confortabil. Condamnatele spun că au nevoie des de sfatul psihologului, mai ales că în cabinet nimic nu le amintește de pușcărie. Banii pentru birou au fost alocați din Fondul ONU pentru populație. De câteva zile, deținutele nu-și dau rând să se întâlnească cu psihologul. Probleme au destule, ba nu le convine locul unde dorm sau colegele de celulă, ori nu le ajung produse la magazin, unde mai pui că de câteva zile sunt audiate într-un birou nou. Știți, am o frică așa uneori în suflet. Nu știu de la ce problema asta, dar cred că mă enervez. Asta e ceva firesc pentru o persoană care a stat foarte mult. Când mă apucă ispitele, când mi tare greu la suflet, eu alerg la Măsanovel, alerg la dumnei, după ajutorul ei, că se primește un sfat foarte bun și care îl primești cu toată inima din tot sufletul, e foarte important pentru un om condamnat ca mine. Când este greu pe suflet, tot venim, ne dă sfaturi. Banii pentru noul cabinet au fost oferiți de Fondul ONU pentru populație. Sponsorii spun că astfel vor să le ofere deținuților o viață decentă. Sunt două motive pentru care investim banii în acest penitenciar. Unul ar fi ca deținutele să aibă o consiliere psihologică bună și să avem grijă de sănătatea reproducerii. Sunt mulțumit cum au fost utilizați banii pentru cabinetul psihologic, dar totodată mulțumit de profesionaliștii de aici. Sute de mii de euro investiți doar în câțiva ani în penitenciarul de la Rusca. Deținutele au acum un bloc de trai, un sector medical și un sector pentru mame cu copii total renovate, iar în scurt timp ar putea avea și o sală de sport. Sunt foarte multe obiecte care au fost reconstruite, în jur la 800.000 stația de epurare a penitenciarului tot nouă, baia de var, uscătăria. Repararea biroului de psihologie, dar și mobilierul cu care a fost dotat au costat circa 60.000 de lei.